Salut și bine v-am găsit la un nou episod în care vom face un tutorial despre cum să descarci jocul gratis pe telefon. Intrați pe dată la setări, intrați la securitate, stați un pic, aici, imediat, aici, la surse necunoscute, porniți, ok, ieșiți afară, intrați pe Google, intrați pe Google, intrați pe Google, scrieți Aptoide, intrați pe Aptoide, am intrat pe Aptoide și apăsați pe prima. Ok. Instalează Aptoide. Dați aici click. Apăsați pe ok. Eu am scris Aptoide pentru a vă arăta cum se descarcă fix. Unii nu arăt asta. Apăsați aici deschide. Și instalați. Așteptăm un pic. Instalează-te. Ok, acum s-a instalat. Apăsați pe deschideți. Ok, vedeți Aptoide. Să știți că la această aplicație nu trebuie Wi-Fi neapărat. Vedeți, Farming Simulator 18. Pe Google Play trebuie bani, dar aici nu trebuie. Asta este bine și e ușor de instalat Aptoide. Ok. Dacă vreți să ne jucăm din aceste jocuri, spuneți-mi ce jocuri vreți să ne jucăm și poate ne vom juca. Deci ne vedem data viitoare. Pa, pa!